Ia uitați, prieteni, ce avem aici. Trebuie să veniți la Carmelo. Avem bruschete cu ce avem exact? Cu avocado și ton. Deci avem niște bruschete cu avocado și ton. Ia uitați cât de bine arată. Zic că ar trebui să le încercăm, nu? Ce ziceți? Iar aici avem Salată caprese. o salată caprese, specific italiană. Ia uitați cât de bine arată și aceasta. Și niște focaccia. Ceva bun de tot. Avem o bruschetă cu ton și cu avocado. Cum e, Alexandra? E foarte bună. Deci, De tonul și ceva ardei copt. și ardei copt. Bucățele de mozzarella. Cum e? E foarte bună. Să mai luăm puțin, să vadă prietenii noștri exact ce conține. Deci roșii, brânză, măsline. Bine. Și capere. Deci arată super. Avem un steak de ton Deci ia uitați cât de bine arată. cu salată de fenicul. Da. Iar aici avem spaghete cu fructe de mare. Stai să vadă prietenii noștri. Ia uitați spaghetele, scoici, creveți. Uitați ce crevete frumos. Ia, hai să și gustăm. Da, Alexandra? Cum sunt? Sunt foarte bune. Sunt foarte gustoase. Deci avem un steak de ton. Ia uitați. Cu legume și fenicul. Ia să și încercăm. Arată bine? E bun. Bunătate, dar nu gustăm, prieteni, nu gustăm, doar vă arătăm. Deci trebuie să veniți la Carmelo, exact la Muzeul Țăranului Român, lângă Guvernul României, ca să înțelegeți.